Cunoaștem pe Andrei Vâlcovan, director executiv al agenției de turism Calinca, și dacă vi se pare că este foarte tânăr, să știți că nu vi se pare, chiar este foarte tânăr. Bună ziua și bine ai venit, Andrei! Bine te-am găsit, Lizeta, mulțumesc pentru invitație. Încântat să te găsesc aici. Spuneam la începutul emisiunii că pari și chiar ești foarte tânăr. Mulțumesc. Când a început frumos. povestea cu agenția Calinca? Câți ani aveai? Deși mai tânăr a început povestea Calinca, mă rog, de fapt nu povestea Calinca, ci povestea mea în turism a început deși mai tânăr, încă de pe la 18-17 ani, cred că din an terminal de liceu sau în primul an de facultate, cam de atunci am început eu primele tatonări cu turismul. Hai să încep să povestesc un pic cum un drum așa organic, lung și complex și întortocheat. Ce vreau să spun despre turism în privința mea este că am intrat în turism, de fapt, i-aș spune întâmplător, pentru că niciodată n-aș fi crezut că o să mă dedic într-atât de mult în turism sau că o să fie activitatea mea principală turismul, precum este acum, în ultimii 3 ani, de când am înființat Calinca. La 18 ani, avantajul meu era că știam deja limba rusă. Și sunt câteva oportunități pentru cunoscători de limbi exotice, cum ar fi traducerile sau ghidajul. Și una dintre aceste oportunități, eu fiind și din Constanța, s-a evit să lucrez ca ghid de turism. Am lucrat ca ghid de turism vreo 2 veri în Neptun, în Mamaia, în Venus, Jupiter. Eram ghid de sejur. Eu aveam grijă de foarte mulți ruși, bieloruși, ucraineni. Și astea au fost primele mele contacte cu turismul. Am învățat cum este efectiv munca de teren, cum este să conduci un grup. Printre experiențele cele mai frumoase erau mai mulți ghizi. Restul ghizilor se ocupau de excursii în Transilvania. Excursia mea de care eram eu responsabil era excursia în Delta Dunării. Aveam programul meu de Delta Dunării, îi duceam cu bărcuța prin Delta Dunării și în rest stăteam cu turiștii toată vara în stațiune și aveam grijă de ei. Și asta este cam primul contact. După aceasta m-am mutat în Rusia. Aici este o poveste îmbârligată pentru că am plecat în Rusia și am vrut să continui... O să te întreb puțin, că vreau să știu cum de știai limba rusă și de ce ai ales Rusia pentru studii. Da, sunt 2 explicații. Unul la mână, știam limba rusă din familie. Bunica mea este rusoaică și știam un pic de limba rusă din familie. Apoi, un moment așa important în viața mea a fost faptul că am decis să plec la studii în Rusia. După prima facultate din Constanța de jurnalism, suntem colegi de jurnalism și mă mândresc tare mult de aceasta, este iarăși un moment formativ foarte important. Am plecat la studii în Moscova inițial, pentru că avem în Constanța un consulat general care îmi recomandase: Andrei, ia vezi dacă vrei să aplici pentru o bursă în Rusia, să studiezi acolo. Dornic de provocări academice, intelectuale, de formare mult mai complexă, am acceptat, am luat o bursă și am plecat în Moscova. În Moscova, desigur, nu mi-ajungea nici bursa, aveam și prea mult timp la dispoziție și vreau să continui activitatea, mi-am căutat un job și lucrând 2 ani în România cu clienți ruși, tot ce știam era numele directorului general al companiei care trimitea rușii. Și a fost o decizie foarte inspirată, nu știu de unde mi-a venit, vreau să mă duc la expoziția principală de turism din Moscova de la perioada respectivă și să-l caut pe director. Să-i spun că eu i-am fost ghid în Constanța și să mă ia la job. Și a fost o întâmplare foarte oportună și o întâmplare foarte norocoasă că, într-adevăr, se pare că a fost interesat, m-a angajat după aceea în același an, deci aveam deja cât 19-20 de ani, m-a angajat la unul dintre cei mai mari operatori din Rusia. Destinația lor principală era Bulgaria, însă ei se numesc Balcani. Ei erau pe toată destinația de Balcan, aveau și Albania, și Croația, și România, și Bulgaria, dar Bulgaria era destinația lor principală. Mai mult decât atât, ca să exprim puțin amploarea, este sau a fost în ultima perioadă, mai scade un pic în rating, una dintre top 10 agenții operatoare din Rusia. Și am lucrat la ei 1 an cât am studiat în Moscova. 1 an. Și cum? Erai român și promovai Bulgaria? Nu, promovam România. Am devenit, fără experiență, director pe destinația România. Deci eu mă ocupam de informarea turiștilor cu privire la oportunitățile turistice în România, formam pachete, promovam pachetele, făceam prezentări către agenții și clienții turoperatorului,
dar a fost o oportunitate mult mai mare să fur meserie. Cred că ăsta este sloganul meu pe parcursul experienței turistice. Am furat meserie un pic de acolo și de S-a dincolo. învățat de la oameni cu experiență, cu mai multă experiență decât ai tu. Bun. Știi ce? Eu am rămas cu ideea de te-ai dus la director și ai zis: bună ziua, sunt Andrei Fulcovan, am lucrat în timpul... Am fost ghidul dumneavoastră, mi-ați trimis turiștii vara trecută și acum 2 veri, vreau să lucrez. Și ce a zis? A zis: vino până la birou, vino să ne mai vedem. A fost un om, nu știu de ce mi-a dat șansa, pentru că, într-adevăr, nu cred că o meritam, pentru că n-am avut experiență la momentul respectiv de muncă, efectiv, de birou. Eu aveam ceva experiență de muncă, lucrasem la redacția noastră de la TV Neptun, tot și ca traducător și un pic și de practică pe acolo, dar mi-a dat șansa și următoarele luni, următorul an, am stat la birou și am învățat atât marketing, am învățat promovare, contact cu clienții, în principiu cam care sunt practicile uzuale în turism pentru promovare a unei destinații. Probabil aveai ceea ce n-aveau oamenii care lucrează la birou, experiența pe teren cu turiștii, feedback-ul. Sincer să fiu, cred că avantajul era limba română. Pentru că știam limba română și pentru că știam România mai bine decât știa oricine dintre personalul turoperatorului respectiv. Nu pentru că aș fi avut eu din nou experiență valoroasă, ci pentru că efectiv nimeni nu știa de România. Ei vindeau la momentul respectiv foarte mult balneologia, însă nu aveau idei și nu știau cum arată Transilvania, cum e Delta Dunării, ce e în Constanța mai mult decât 2-3 hoteluri. Deci ăsta a fost avantajul. Și anul acela de muncă mi-am căpătat o experiență foarte bună pe care am aplicat-o după aceea în diverse domenii. Pentru că după aceea m-am separat un pic de turism, am început să colaborez mai mult și cu instituții și cu firme de alt profil, am început să lucrez și în freelancing, am lucrat și în petrol. A doua facultate pe care o făceai în Rusia, ce profil avea? A doua facultate m-am reprofilat de la jurnalism, am zis că vreau să studiez, oricum pe filiera umanitară am studiat toată viața, și m-am trecut apoi spre studii politice. Primul an a fost un an pregătitor, pentru că așa este practica pentru studenții străini în Rusia, să aibă un an de familiarizare și să însușească limba rusă. După aceea m-am mutat la Universitatea de Stat Sankt Petersburg, unde am încheiat un bacalaureat, o licență, licența pe limba rusă e bacalaureat, licență 4 ani, pe științe politice, mai exact catedra de relații internaționale. Și de aici a început și mi-am căutat mai activ să dezvolt și pasiunea mea pentru relații internaționale. Când te-ai întors la turism și pe ce ai mizat atunci când ai dat startul proiectului cu agenția de turism Kalinka? M-am întors la turism din timpul studiilor de licență în Sankt Petersburg, pentru că, din nou, fiind student, nu refuz joburi, cauți joburi, freelancing, orice, ceva de genul acesta. Și rămâneam verile pe timpul în Sankt Petersburg tocmai ca să conduc grupurile de români. Și se completează a doua jumătate a peisajului. Așadar, avusesem experiența cu turiștii ruși, asta m-a ajutat foarte mult ca să găsesc sau să fiu căutat pentru a conduce turiștii români în Sankt Petersburg și la fel, treptat, organic. Inițial am ascultat alți ghizi, după aceea am început să-i conduc eu și cu asta m-am ocupat vreo 2 sau 3 veri, am condus grupuri de români în Sankt Petersburg și în Moscova. Am avut ocazia să văd și alte localități din punct de vedere turistic, și Sergiev Posad, și Diveevo, și Moscova, și Sankt Petersburg, și Valamu. Deci, într-adevăr, a fost o ocazie bună că am și descoperit Rusia mai amplu decât am făcut-o în timpul studiilor. Când ți-ai zis că vrei agenția ta? Agenția, după ce am terminat licența, m-am întors la București. De la București am încheiat studiile de masterat la Universitatea din București. În timpul studiilor de masterat n-am lucrat în turism, am lucrat în petrol și gaze și, la fel, alte joburi de freelancing aici. Momentul în care am decis să mă întorc în turism este și momentul în care am pornit pentru studii doctorale. Deci m-am întors în Sankt Petersburg apoi ca să-mi urmez doctoratul, tot așa, pe bază de bursă. Și mi-am dat seama că sunt 3 ani. Studiile de doctorat, desigur, sunt diferite față de studiile de masterat sau de licență, pentru că nu sunt la fel de solicitante ca materie sau ca timp petrecut. Așa că avem nevoie de un job, avem nevoie de ceva de făcut, ceva satisfăcător, ceva la nivelul experienței pe care consideram că o am și am zis că este cazul să încep ceva al meu.
lucrul cel mai la îndemână și care știam că pot să-l aplic imediat acum a fost turismul la momentul respectiv. Asta știi să faci cel mai bine în momentul respectiv? Asta consideram că mi este cel mai la îndemână, să-i dau drumul și cu o investiție nu atât de mare și că am toate pârghiile la mine. Și pentru că vorbim de investiție, în ce a constat investiția? Cât ai investit prima dată și de unde ai avut banii? Că eu știu cumva o parte din poveste. Am plecat în Rusia nu numai ca absolvent de masterat și ca nou candidat de studii doctorale, dar și ca tânăr căsătorit. M-am căsătorit cu soția mea, cu Alexandra, care este colega mea de facultate, fostă colegă de facultate din Sankt Petersburg, și capitalul nostru a fost cadoul de nuntă. Pe care stăteam și ne dădeam seama că pe zi ce trece se diminuează și trebuie să facem ceva cu el. Am zis cel mai rezonabil ar fi să investim acum în firmă și cred că și cea mai mare investiție la momentul respectiv a fost să închiriez spațiu expozițional la Romexpo, la Târgul de Turism al României. A fost prima prezență, a fost cea mai mare investiție, mi-a făcut păr cărunt. În ce consta investiția? Ce sumă? Cred că au fost vreo 8 metri pătrați sau 6 metri pătrați, exact spațiul minim ca să-mi ofere un stand. Și undeva în ordinul la câtorva sute de euro, vreo 600, 700, cred că 800 de euro, cred că a fost închirierea propriu-zisă și am mai investit. Am mai luat niște materiale, aia a fost prima prezență și într-adevăr s-a dovedit a fi o decizie bună, pentru că atunci ne-am găsit și primii clienți care au rămas clienți fideli și vin în continuare chiar și acum la noi cu grupuri. Ca să înțelegem foarte bine, există două agenții de turism, una în România și una în Rusia? Da, sunt două agenții. Firma principală, firma mamă, este cea din Sankt Petersburg, cu sediul în Sankt Petersburg, iar ideea este următoarea. Noi am căutat să dezvoltăm în același timp și incoming-ul și outgoing-ul. Știam că mai la îndemână ne este să lucrăm imediat în incoming în Rusia, pentru că era cerere mult mai mare și știam că de unde a și pornit ideea și de ce m-am avântat în antreprenoriatul acesta, pentru că știam că, într-adevăr, serviciile turistice în Rusia nu erau concentrate, nu erau focusate pentru turiștii români. Știam că nu sunt furnizate excursii în limba română la momentul respectiv, știam că este cerere semnificativă, pentru că de-a lungul studiilor și de-a lungul celor 12 ani lucrați în turism, vedeam permanent că sunt turiști români în Rusia, însă ce nu-mi plăcea mie era faptul că excursiile erau conduse în limbă străină și erau traduse apoi de tour leader. În același timp consideram că sunt foarte multe dificultăți care apar pentru agenții de turism din România atunci când discută sau când negociază un pachet sau când îl formează, să nu ai posibilitatea să îl formezi în limba română cu un partener din România. Deci am crezut că ăsta este un avantaj competitiv semnificativ și, într-adevăr, așa s-a și dovedit, pentru că sunt multe erori de comunicare care pot interveni atunci când vorbești pe jumătate de engleză și te întâmpini de altă jumătate de engleză și iese puțin anapoda, pe când sunt mulți clienți de-ai noștri care, într-adevăr, s-au bucurat de oportunitatea de a discuta cu cineva pe limba română pentru a forma pachete în Rusia. Mai ales că Rusia este totuși o destinație destul de necunoscută, deși solicitată, este o destinație puțin intimidantă, atât pentru agenți cât și pentru turiști. Intimidantă din ce punct de vedere? Pentru că este nouă, pentru că este mai puțin cunoscută, pentru că este poate mai underground, să-i spunem. Intimidantă pentru că sunt proceduri suplimentare, intimidantă pentru că avem anumite asocieri față de destinație, de ordin politic, social. Este o țară totuși apropiată, dar depărtată. Nu suntem la curent cu actualitatea Rusiei, se spune. Nu știi cu ce te poți întâmpina. Deci ai nevoie de un consultant care să-ți spună: ăsta este traseul, de asta te întâmpini, astea sunt costurile. Asta a fost avantajul nostru competitiv major. Te-ai confruntat vreodată cu obstacolul de a nu se simți turistul român în siguranță în Rusia? Să-ți spună asta? Din fericire, nu. Într-adevăr, sunt prejudecăți cu care vine turistul român în Rusia. Și esta este unul dintre aceste fenomene de care mă minunez în continuare. Încă de când am condus primele grupuri de români, impresiile române sunt întotdeauna de: vai, ce spectaculos, vai, ce frumos, nu vine să cred că este într-atât de frumos.
Zic că întrebarea următoare întotdeauna a fost, dar cu ce impresii venea sau cu ce așteptări veneați? Păi veneam cu impresii că aici este sărăcie, că aici este urât, că este un stat polițienesc și că n-am voie să mă plimb nicăieri. Și eram întotdeauna minunat. Dacă veneați cu prejudecățile acestea, cum de-ați avut curajul să veniți în Rusia? Asta este o întrebare autentică pe care o pun turiștilor mei și, într-adevăr, remarc că curiozitatea este mai puternică decât aceste prejudecăți pe care le au turiștii români când decid să vină în Rusia. Cam asta este. Revenind la business, este mai greu să deschizi o agenție de turism și aici mă refer și la legislație și la taxe în România sau în Rusia? Începusem să povestesc despre structura companiei noastre. Așadar, este firma mamă din Rusia, care este agenție turoperatoare de incoming și de curând, de un an, ne-am deschis agenție turoperatoare în România, în Constanța. Și, într-adevăr, am avut ocazia să compar foarte bine, să compar sistemele juridice, să compar sistemele turistice și, din păcate, într-adevăr, sistemul este mai complicat în România și este mai descurajant, este poate mai complicat, e mai greoi. Din ce punct de vedere? Sunt mai mulți factori. Diferența majoră dintre sistemul turistic rusesc și sistemul turistic românesc este că în Rusia sunt separate cele două tipuri de agenții turoperatoare. Este agenția turoperatoare de incoming și este agenția turoperatoare de outgoing. Cea de incoming, care face primire de turiști străini în Rusia, are anumite facilități ca să încurajeze cât mai multă competiție, cât mai mulți agenți. Avem asigurările obligatorii turistice care sunt mult mai mici pentru agențiile de incoming. Sunt de asemenea criterii care nu există în Rusia, dar există în România. De exemplu, acreditarea managerului de turism în România, asta este doar în România, nu este și în Rusia. Asigurarea de insolvabilitate din România, de exemplu, este universală. Dacă eu lucrez doar pe incoming și eu nu am turiști de outgoing, cum este situația mea, de exemplu, pentru că agenția din România se ocupă exclusiv de primirea turiștilor ruși în România, asigurarea aceea nu prea mi este mie de folos, pentru că aceea este valabilă doar pentru repatrierea turiștilor români în străinătate. Deci sunt cheltuieli, efectiv, unele cheltuieli care sunt inutile, dar sunt necesare pentru funcționare. Dar când vorbim de taxe și impozite, din punctul ăsta de vedere? De asemenea, sunt obligații tot de a avea personal acreditat ca manager de turism. Aceasta este, cred că, cea mai considerabilă cheltuială, să-i spunem, fiscală, pe care nu o am în Rusia. Deci, într-adevăr, mă simt mult mai încurajat în Rusia să continui și sunt mult mai laissez-faire, e mult mai lejer sistemul și mult mai puțin împovărător. Asta, într-adevăr, este un beneficiu și, într-adevăr, mă bucur că am început din Rusia și nu viceversa. Te-ai gândit vreodată să închizi agenția din România? Nu. Nu, pentru că noi credem foarte mult în miza aceasta și credem foarte mult în dezvoltarea destinației România în Rusia. Precum spuneam, avem probabil obstacole asemănătoare. Notorietatea destinației Rusia însă este mult mai mare. Adică știm de Rusia că este una dintre destinațiile must-see a oricărui călător. Trebuie să vadă Piața Roșie, trebuie să vadă Ermitajul, deci sunt într-adevăr obiective foarte importante. Dar în principiu, obstacolele sunt aceleași, pentru că nu avem promovarea destinației Rusia în afară de cea pe care o facem noi în România și nu avem nici promovarea destinației România în Rusia. Asta este o agendă pe care ne-am asumat-o și pe care vrem să o dezvoltăm și, într-adevăr, considerăm că România are un potențial foarte important ca destinație de outgoing pentru ruși. De aceea nu suntem nici pregătiți, nici nu luăm în considerare, ci dimpotrivă. Avem cât mai multe proiecte, avem foarte multe proiecte în agenda pentru anul acesta și pentru anul viitor, pentru dezvoltarea destinației România în Rusia, atât turistică, cât și comercială, cât și culturală, pentru că din nou, vedem aici un peisaj de ansamblu. Nu putem să facem doar promovare turistică. Trebuie să fie o sinergie de promovare culturală, economică, cât mai mult să se vorbească de România, cât mai mult să aducem la cunoștință rușilor despre potențialul României și despre destinațiile noastre. Când zici proiecte de dezvoltare pe care urmează să le implementați, ne dezvălui așa puțin din ele? La ce te referi mai exact? Ce aveți de gând să faceți? În ce constă strategia? Strategia noastră, și cred că asta se datorează un pic și pregătirii mele, pentru că sunt obișnuit să studiez sau să lucrez și cu instituții.
Strategia noastră din primul an a fost să abordăm și să căutăm susținerea diferitelor instituții din domeniu, atât cele turistice cât și cele comerciale. Avem colaborări foarte frumoase cu Ministerul Turismului din Rusia, Camera de Comerț a Sankt Petersburgului și împreună cu ei avem proiecte de delegații comerciale. Pe lângă aceasta, uite, pot să spun, unul dintre proiectele la care lucrăm acum și, într-adevăr, este unul care mă entuziasmează foarte mult și așteptăm să-l debutăm în sfârșit, este promovarea în cadrul unui ONG specializat numai pentru promovarea culturală a României în Sankt Petersburg. Ai enumerat mai devreme autoritățile din Rusia. Există o colaborare și cu autoritățile din România? Sigur că da. Am colaborat cu autoritățile din România atât în cadrul demersurilor noastre pentru promovarea României în Rusia. Avem Adică găsești la fel de mult sprijin și într-o parte și în cealaltă? Și într-o țară și în cealaltă țară? Sunt sisteme diferite, sunt instituții diferite, însă da, este comparabil, într-adevăr, am avut colaborări foarte frumoase cu ambele ministere. Cu Ministerul al Turismului din România pot spune că cea mai mare realizare și o realizare de mândrie deosebită este faptul că, datorită aportului nostru și al eforturilor noastre, am adus 2 ani consecutivi Ministerul Turismului la expoziția din Sankt Petersburg, expoziția turistică din Sankt Petersburg. Asta a fost tot datorită evenimentelor și delegațiilor pe care le-am organizat. Din nou, că vorbeam despre colaborări instituționale, sunt anumite platforme pe care consider că care nu sunt promovate, nu sunt dezvoltate suficient. Eu fiind din Constanța și locuind în Sankt Petersburg, pentru mine este cu atât mai important și cu atât mai semnificativ să dezvolt, de exemplu, platforma de înfrățire între cele două primării. Avem deja 12 ani de colaborare între primăria Constanța și guvernul local al orașului Sankt Petersburg. La jubileul de 10 ani am marcat împreună cu Asociația Litoral Delta Dunării de la momentul respectiv acest eveniment, iar acest demers a rezultat apoi și participarea Ministerului Turismului al României 2 ani la Sankt Petersburg. Îmi povesteai, înainte să intrăm în emisiune, și despre un proiect pe partea comercială, un schimb comercial între cele două țări. Da. Cum a evoluat el? Încercăm să lucrăm pe mai multe linii. Deci nu numai pe linia turistică, dar într-adevăr având în vedere că este o lipsă totală de afaceri românești în România, în Rusia, produse românești în Rusia. Vedem potențial în același timp comercial. Iar unul dintre produsele în care cred eu, la fel, care avea potențial și că s-ar bucura de multă atenție și de mult succes, ar fi vinul românesc. Ăsta este un proiect pe care l-am propus de multe ori la Camera de Comerț din Sankt Petersburg și am primit până acum feedback pozitiv. Deci i-ar fi interesați să vină, să vadă cramele noastre, să deguste, să vadă cum producem noi vinul, să afle mai multe despre noi. Asta este unul dintre proiectele noastre în derulare. Andrei, cum reușești să manageriezi o agenție de turism din Sankt Petersburg și una din România, din Constanța? Cum te împarți în astea două locuri? Nu o fac singur. Avem o echipă care s-a dezvoltat și care s-a mărit organic foarte frumos pe parcursul acestor 3 ani. Avem administratori foarte buni la compania din Rusia și din România. Și ceea ce fac eu, în principiu, este strategia de marketing, proiecte, formare de pachete, însă este o echipă pe care mă bazez, de care mă mândresc foarte mult, atât ghizii noștri pe care îi laud cu fiecare ocazie, ghizii noștri din Rusia, ghizii din România, cât și managementul din cele două birouri, din Constanța și din Sankt Petersburg. Care este cea mai mare provocare pe care ai întâmpinat-o până acum? Și apropo de ghizi, în România sunt ghizi români care vorbesc foarte bine rusă și în Rusia ghizi ruși care vorbesc foarte bine română? Da? Da. Din nou, produsul nostru se distinge prin faptul că furnizăm servicii exclusiv în limba turistului nostru. Turiștii români în Rusia sunt serviți, sunt conduși exclusiv în limba română, precum și negocierea, să spunem, între clienți de asemenea are loc în limba română. Turiștii sunt conduși în limba română de către ghizi acreditați vorbitori de limba română. Aceștia sunt profesori sau absolvenți ai Universității de Stat Sankt Petersburg sau Universității de Stat Moscova, care au studiat limba română. Într-adevăr, sunt două facultăți. În Moscova se studiază limba română și în Sankt Petersburg. Sunt niște facultăți, sunt niște catedre
care produc absolvenți, filologi de limba română care lucrează. Deci nu ți-a fost greu să găsești turiști care să vorbească română? Ghizi. Sunt puțini. Suntem puțini. De aceea am grijă de ei ca ochii din cap. Sunt puțini, dar într-adevăr este personal foarte, foarte bine pregătit, care un ghid din Sankt Petersburg, al meu, face cât 10 alții. A fost într-adevăr dificil. Sunt puțini, încercăm să pregătim cadre în continuare ca să putem și dezvolta mai departe și fluxul nostru de turiști. Deocamdată ne descurcăm în 3 ghizi în Sankt Petersburg și 3 ghizi în Moscova. Atunci, care a fost cea mai mare provocare pe care ai întâmpinat-o? În cei 3 ani, de 3 ani există agenția, nu? De 3 ani, da. Provocări diverse, n-aș putea spune că a fost vreuna crucială. Zi cu zi, am reinventat roata, am descoperit domeniul nostru ca să-l cunoaștem cât mai bine. Provocările, poate cele mai mari, au fost să ne găsim un locușor pe piața din Sankt Petersburg, pentru că, întreabă, orice nișă, orice domeniu este protecționist într-o măsură. Este o provocare, de exemplu, să găsești bilete de grup la Ermitaj. Sunt multe astfel de servicii care trebuie să fii puțin insider. Deci provocarea a fost să ne integrăm mai întâi, să ne prezentăm ca un partener și ca una dintre companiile din Sankt Petersburg, să ne integrăm în domeniul turistic local. Asta am făcut-o cu sprijinul ANAT-ului rus, deci suntem membri ai ANAT-ului românesc, dar și al ANAT-ului rus, prin colaborările noastre instituționale și guvernul este, de fapt, primăria. Primăria orașului Sankt Petersburg, desigur, ne-a susținut și ea în diversele lor campanii de promovare. De exemplu, ne oferă platforme la cerere. Când avem, de exemplu, un eveniment sau o delegație, ne oferă săli în care conducem și promovăm și discutăm despre România sau despre planurile noastre către ceilalți colegi din turism din Sankt Petersburg. Cum a evoluat business-ul în cei 3 ani? Ca și număr de turiști, dar și ca cifră de afaceri? S-a dezvoltat organic și mă bucur foarte mult, de fapt, așa, uitându-mă în urmă, mă bucur foarte mult că s-a dezvoltat organic. Pentru că, desigur, ambițiile mele din anul întâi erau să aduc 5.000, 10.000 de turiști. Dacă mi-ai fi spus, Andrei, primește 10.000 de turiști, aș fi făcut-o, desigur, aș fi spus da și după aceea n-aș mai fi dormit până atunci. Dar ne-am dezvoltat organic, am pornit de la câteva sute de turiști, de la 300, 400 de turiști în primul sezon, mai mult apoi apropiindu-ne de 800, 900 de turiști în al doilea sezon, iar sezonul acesta am evoluat până la 2500, 2000 de turiști, dar am avut teritoriul, am avut pe teren turiști începând din aprilie până pe 30 august. Permanent. Deci 300, 800, 200, 2500. 2500? Da. Și cum s-a făcut trecerea asta? Adică a fost destul de... Trecerea... bruscă, creșterea. Da, creșterea nu a fost chiar într-atât de bruscă și adevărul este că avem timp foarte mult să ne pregătim pentru sezonul estival. Deci, cea mai mare parte a turiștilor vin în sezonul estival, însă toate pachetele acestea se produc, se efectuează cu 6 luni în urmă. Deci ne-am pregătit, ne-am format calendarul temeinic, ca la momentul recepționării, primirii turiștilor, noi în principiu știam, toată logistica era făcută, tot calendarul era făcut, nu mai era nimic de făcut, totul era destul de stabil. Deci ăsta este avantajul modelului nostru, pentru că noi lucrăm exclusiv B2B, nu lucrăm cu turistul final, suntem agenție turoperatoare atât în România cât și în Rusia și, desigur, agenții noștri, clienții din România, au și ei nevoie de promovare la timpul lor, au nevoie de timp să strângă grupurile și este un mecanism, este o formulă foarte, foarte bună. Și ca cifră de afaceri? Pentru anul acesta, din nou, nu am consultat contabilitatea înainte să-mi dau aproximarea, dar cred că am ajuns undeva la 400-500 de mii de euro, pe undeva pe acolo, pentru anul acesta. Cum află turistul de agenția Kalinka? Află despre noi, nu turistul efectiv. Din nou, turistul trebuie să afle despre clienții noștri, nu despre mine. Noi suntem bucătăria care interacționează numai cu agenții sau cu agențiile turoperatoare din România. Despre noi, agențiile turoperatoare și, din nou, sectorul turistic află prin prezențele noastre
la expoziții turistice. În ultimii 3 ani am participat undeva la vreo 10-15 expoziții turistice, atât în Rusia cât și în România. Află prin demersurile noastre pe care le efectuăm, precum menționasem deja, aceste demersuri în colaborare cu Ministerul Turismului din Rusia sau cu cel din România. Sunt multe astfel de proiecte prin care încercăm să atragem atenția și să ne prezentăm și viziunea, capitalul social și toate cele. Vindeți mai bine online sau offline? Că aveți și site, dar știu că aveți și agenții fizice. Preferăm să vindem offline mai mult, mai ales pentru că lucrăm B2B. Fiecare grup este unic. Așa că cele mai multe vânzări au loc offline. Ceea ce vindem online mai mult sunt servicii conexe, cum ar fi transferuri, vize, oferim suport pentru viză și multe astfel de alte servicii singulare. Dar când vorbim despre servicii complexe, offline. Dacă ar veni un investitor mâine la tine în agenție și ți-ar zice: Andrei Vâlcovan, vreau să-ți cumpăr agenția de turism sau vreau să investesc? Nu. Nu? Niciuna din variante? Este un domeniu și este o firmă pe care e prima companie. Prima companie, cred că în viața fiecărui antreprenor are un loc special. În niciun caz, deocamdată, nu mă despart de turism, nu am luat în considerare, nu prevăd așa ceva. Dar să investească în agenție și, practic, să vă ajute să vă dezvoltați? E o nișă atât de originală încât sunt puțin sceptic despre aportul celor care nu cunosc atât de bine nișa. Așa că aș fi sceptic. Desigur, noi ne bucurăm de orice colaborare. Suntem cât se poate de primitori oricărei propuneri, oricărei investiții. Dar ceva major, să-mi vând firma, în niciun caz. Ne apropiem de finalul interviului, însă aș vrea să te întreb ce sfat i-ai da unui tânăr antreprenor care vrea să-și deschidă acum o agenție imobiliară, agenție de turism, pardon. Aș încuraja. Consider că turismul este un sector și un domeniu economic cât se poate de prosper, cât se poate de dinamic și are nevoie de sânge tânăr. Asta mi se pare principal. Așa că pentru tinerii care doresc să afle mai mult despre turism, da, i-aș încuraja. Mi-aș dori cât mai mulți colegi tineri în turism. Vreau cât mai mult să lucrăm creativ, pentru că este foarte mult loc de dezvoltare în turism. Dacă ai lua-o de la capăt, ce ai face diferit? Sincer, sau ai mai lua-o de la capăt? Aș lua cu siguranță de la capăt. Este un drum care mi-a oferit foarte multe satisfacții. M-a dus aici și asta îmi place foarte mult. Nu cred că aș schimba nimic. A fost un drum, într-adevăr, pozitiv. Să continue tot așa. Andrei Vâlcovan, am ajuns la finalul interviului. Vreau să te felicit pentru tot ce faci. Mulțumesc că astăzi ai fost în studioul Adevărul Financiar Live și te mai așteptăm pe la noi când ai noutăți. Vă mulțumesc și noastră că ne-ați urmărit. Vă invit să rămâneți cu adevărul.ro. La revedere!